Bună! Astăzi vreau să vă prezint un selfie stick cu funcție wireless și dreptiet, care sper să mă ajute la filmările viitoare. În față avem o poză cu stickul de culoare neagră, pliat la minim și cu denumirea lui K07. Pe lateral avem informații cum să-l utilizăm și în special despre telecomandă. Toate informațiile sunt în engleză. Pe spate avem o poză cu el făcut tripod și cu telecomanda detașabilă, iar mai jos avem specificații despre dimensiunile lui, despre baterie și materialul din care este făcut. Iar aici ne spune că este compatibil cu iOS și Android. Iar pe laterala cealaltă avem o poză cu stickul extins la maxim. Haideți să deschidem cutia. Aici avem stickul. Și un manual de utilizare cu diverse modele și cu informații cum să utilizăm telecomanda. Stickul pare destul de compact, cam așa arată. Este ușor, din plastic, iar aici avem capul rotativ și locul unde punem telefonul este reglabil, depinde de fiecare model de telefon. Iar dacă tragem de aici, el se extinde destul de mult, aproximativ, cred că 70 de centimetri, și este din aluminiu. De aici se deschid cele 3 picioare pentru a face tripod. Care pare destul de stabil. În față avem telecomanda care se poate detașa și aici avem butonul de conectare la telefon prin Bluetooth. Haideți să probăm telecomanda. Apăsăm pe buton, se aprinde un LED albastru. Se conectează la SelfieCom. Încercăm să facem și o poză. Care funcționează. Funcționează destul de bine. Sunt mulțumit și abia aștept să-l folosesc. Cam atât despre acest Selfie Stick 3 în 1. Dacă vi-a plăcut, vă rog să dați un subscribe. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare la un nou videoclip.